Salutare! Haideți să vă arăt cum să selectați pozele pentru albumul personalizat al dumneavoastră. Prima dată intrați în linkul respectiv care îl aveți de pe canalul de Viber. Deci, înainte de toate, vă rog frumos mai întâi să analizați toate fotografiile, ca ulterior să vă fie mai ușor să selectați. Spre exemplu, ne-am identificat, ca exemplu, această poză, da? Mergem la inimioară, punem numele, prenumele corect. Continuă, după cum vedeți, aplicația ne spune că trebuie să selectăm maxim 15 poze. Adică maxim, puteți selecta -1 sau -2. Așa, mergem, continuă. Închidem, iată pe această cruciuliță, nu facem nimic absolut, doar că apăsăm închidem. Așa, și după cum vedeți, la favorite, prima poză s-a adăugat. Selectăm pozele necesare, care ne plac nouă, iată în felul următor. Iată așa. După cum vedeți, aici la noi în favorit se adaugă poză. Spunem maxim cât solicită 15. Iată în felul următor. Puteți adăuga maxim 15 fotografii. Clar. Gata. După asta nu mai faceți absolut nimic. Pur și simplu nu mai faceți nimic. Dăm o refresh la pagină. Așa, după cum vedem, avem 15 poze. Accesăm. Aici nu facem nimic. Finalizați selecția, nu apăsăm absolut nimic. Doar verificăm fotografiile. Dacă vreți să modificați, pur și simplu apăsați. Dezactivați inimioara. După observați că fotografiile se elimină. Vreți să verificați pozele sau să selectați din galerie. Mergem, dăm așa o dată înapoi. Iată aici înapoi. Și am ajuns în galerie generală. Adăugăm pozele care le-am eliminat prima dată. Vrem să vedem, mergem la favorite, analizăm încă o dată, dar nu apăsați pe butonul finalizați comandă absolut deloc. Nimic. Asta este tot.